Salutare toată lumea, sunt David și o să facem un videoclip de Brawl Stars. De data asta în Minecraft. Sunt aici cu Ion. Salut! Și cu încă un invitat special, Alex. Salut! Ai putea să te dai și tu mai aproape ca să te auzi. Așa, aveți canalul lor în descriere. Alex, cred că te-ai lăsat, bă, de YouTube. Nu m-am lăsat, mă rea câteva. Da, s-a lăsat pentru o săptămână de YouTube. Câteva luni. A, da. Câteva luni. Așa. O să dăm și noi meci. După cum vedeți, trofeele mele sunt mici pentru că eu mi-am pierdut contul meu al mare. Păcat. Ăștia sunt brawlerii mei. Da, nu te flexa tu cu ăla. Ăștia sunt brawlerii mei. Da. Bă, nu vă mai flexați, bă, aici la mine. Bă! Uitați-vă și voi. Ok, hai să dăm lui. Stai că eu nu vreau să joc cu Shelly. Vreau să joc cu... Tasca 26. Nu vreau să joc cu Carl. Vreau să joc cu Nita. Așa, bă, dar vorbiți și voi, bă, nu mai Dar ce să spunem? că sunteți proști. Așa, se pare că a început meciul de... Bă, Brawl taci. Stars, dar nu se știu să vorbesc. Bă, de unde are, bă, Alex? Bo. Care primul de trofee. Și am murit din prima. Tu, Ioane, câte trofee ai? 2000 și ceva. A, te-am trecut, Alex, frere. Asta e contul meu al mic. Da, că pe la mare... Păi am un cont de 2500 și contul ăsta de 2000 și ceva. A, și încă unul de 11. Da, și încă unul de 11. Ba, da, Dar al meu e pe telefonul meu. da. A fost. Da, a fost proprietar. Beții, ajutați-mă. Mă, că cine e cu bul? Eu. Nu, uitați-vă că la el cum moare, mă. Alex, dă-i și tu ceva, fă și tu ceva. Eu mă bătut pe înainte. Văd. Te bătut... Păi, e înainte și acum... Acum am ieșit. N-al pe Gogu. Du-te, Gogu. Ioane, vezi că te omoară și pe tine. Că tu ai cele mai multe gemuri. Deocamdată cea mai puțin. Uaa, vine Rosa peste mine. Ioane, vezi că tu poți să te ocupi de Rosa. Nu! Beții! Ion, ajutor! Eu încerc. Fugi! Scăpai! Doar eu trebuie să scap. Nu mai contează. Iuhu! L-a lucrat și pe urș ca să-i țină pe ea ocupat. 12. Nu mai faci. Așa. Poate în clipul ăsta fac și 1000 de trofee. Poate. Doar poate. Vreau să Brawl Stars. Vezi ceva când îți arăt așa. Băi, Trebuie să secundă. Ce-mi dă? De chest. Brawl. haide. That's ready. That's ready. Ești pe ready. Ce mă pe asta? Față două zone? Nu. E Brawl Ball. Nu mă supăr că la gol. Dai tu gol cu Bu dacă e. Bă. Bă, cum n-ai făcut război de murire ți-am de. Da, și acum Jackie vine și ne dă gol. Apărați măcar. Dar mai vorbiți. Dar ce vrei să spun? Ea vrei să comentezi. Bă, taci. Bine, ce drept. Am ăsta, cred că vreau... Ajutor! Ajutor! Dă-mi Ce să... Mă, Du-te, Ioane, dă-i gol. Nu, cum?
ultima dată fix departe și pe aia se duce mingea deoparte. Bă, n-am, bă, ce cu ăștia. Bă, dați, bă, în pui mei gol. Erați apă doi cu porta liberă, mă. Dacă ne dau gol, eu nu mă mai joc. Au, ce e aici, bă, nebunilor. Aaaa! Hai că mai cea ultima ta. Dă-i mie mingea că am ultima ta. Nu-ți dau nimic. Dacă nu dai... Bă, nu tu să răți în stare să dați gol. Da! Ce ai, bă, cu ultima ta aia? Nu puteai să intri acolo? Îți zidurile. Puteai să mă ajuți pe mine să intri cu ultima ta în ei. Dar nu. Vrea să dea cu ultima ta. Nu o să dea. Nu o să dea. Ioane, dacă ai... Du-te și omoară pe Nita. Că nu e așa greu. Cea mai ratabilă ultimată. Hai că, da. Nu sparge tu zidurile. Eu încercăm să... 20 de secunde. Bă, gata, mă. Ne de gol. Bă, cu naibii. Să câștigăm. Am sărit pe el. Nu, de zic ultima dată am punit acolo. Praf, mort. Mort amândoi. Gata. Gata meciul. Ai fost înapoi când vă zic cu ăsta. Își dau autogol. Nu mai așa pune. Parcă-l fi prima dată. Ia zi. Ah! Bă, Alex, omoară-l pe ăla, Alex. Ion, de ce mă puneți în chestii de-astea? Nu! Aveți grijă! Mori! Mori pe Ione! Eu cer! Ea era mort! Nu, e gol. Așa e, așa e. Bravo, Ion. Du-te, Ion. Du-te, Ion, tu ești forța. Du-te, Ioane, dă-i gol, mă. Bravo. Calma. Campion! Și următorul ăsta ce este? Zi-mi că e un pic. Ce? David, ce fac șocul ăsta? Ce? Nu știu. Ce știu? Ce? Alea poți să cumperi ceva de pe shop. Ce? Așa. Ce? Da-ți, bă. Dar poți. Alex, dă-și tu. Dar m-am dat în atât. Hai, Ale, Ione, dă-și tu play. Pleacă. Hai, dă-i. Play. Dă-i play odată. Dă-i mă play, că nu iau pe Rosa. Nu tu. Nu. Alex iau pe Rosa. Bozak's my name, hockey's my game. El primo! Aveți grijă că e belea pe aici. Așa ușor. Stai că acum vin toți pe mingea asta. Nu mai vin pe minge. Alex, dă-i gol măcar dacă lași mingea. Sau dă mie cam ultimata. Dă mie cam ultimata, Alex. Dă mie. Alex! Se apă mucilor. Ione, tu cum muriși de curiozitate? Nu muri Alex și muriși tu. Nu! Dă-mi cu abul. Ce să-ți dea, mă, că ești mort, te omor ăsta. Capul meu, bă, nu. Bravo, Alex. Eu tu. Hai facem ultima ta. Bă, dacă am scăpat de bul, e gol. E gol. E gol.
Dacă mai câștigăm un meci cu Bull, trecem la... Eu mai am puțin fac 1000 de trofee. Când fac 1000 de trofee, închid și episodul. Îl iau pe Brock. Bă, ce-ați făcut, mă? Alex, de ce îl lași pe Bu? Ca să facă... Nu mai joc cu Alex în viața mea. Uite-l pe Minecraft. Minecraft, pleacă de aici. Că m-am săturat de Minecraft. De fapt, nu m-am săturat pentru că am seria aia pe care trebuie să termin. Hai că mă duc eu tank. Da, du-i spăr să-i tot, sări și minge, sări și tot acolo. Dar s-a pus golul meu. Da. Ai, bă, omoruți-l, bă, cât să pună, bă, Ionie, să-l omorâți, bă, ăla. Trebuie să gol. Nu, de ce? Muri, amândoi. Îl iau pe Deri în echipă. David, îmi faci o promisiune. Ce? Când filmezi cu mine, nu mai îl bagi pe Alex. De ce? Doar pentru că îl luă pe Bu? Așa puteam să zic și eu ție să nu-l iei pe Bull. Dar de ce? Tu ce ai făcut și acolo? Vreau să dau gol. Da, și ce ai făcut și acolo? Mine trofee la mine portă. De ce ne spărsăși zidurile? Bă, de ce spărsăși zidurile alea? Nu știu ce să zic. Omul meu ne-a sparsă zidurile cu ultima ta când ieși din bază. Na, și acum dă un gol să se revanșeze. Da, și mie. Așa. Uite. Hai să mergi cum tot aici. Nu pe eu. Hai. Alex. Nu vreau. Nu, bă. Haide, let's play. Și un unboxing. Nu spui nimic? Normal. Eu oare vreau să văd și eu ce am la 4. Eu o să deschid două chesturi. Când? Dacă mai omor încă câțiva inamici. De fapt nu, da, și dacă omor și dacă câștig. M-a făcut cu Shelly și Un dos muertos. Aici ai murit primul? nu e pe Shelly. Nu! Vino apoi Shelly. Shelly că? Nu. Hai că fac curăț amândoi. Ione, tu unde ești? Aici. În mormânt? Cumva? Nu stai aici. Ajutor! Băieții! Încercai de să-i tără toți din fața mea. Băieții, și acum primim gol. Uite cum e să primești gol. Mai am zis să o rosa care nu e cum e cu rosa. Da, chiar că. De ce să ne-am rosa? Pleacă. Bă, ajutați. Hai că-mi dai ultima ta. Hai de pe mine. Așa, o dă-te pe Alex. Fac ce aproape era. Eu muram pe amândoi și dădeam și gol. Poate să răzigui. De ce aruncați fix înainte să te omor? Deci șmecher. Îmi dă-te ultima ta, Ion. Ajutor. Da. Da. Eram... Ion, pasă, Alex. Eram pregătit Hai să dau că gol. pasă dacă e. Nu, la mingea. Șamane de gol. Cine ne sparsă zidul? Zic și eu. Nu știu. Bun. Cu Shelly cu ultima ta pe mine. Cred. Uai. Ajutor! Hai că apărai cu totul cum putu eu. Da, dă-te lui Ion ultima ta de-aia. De tant? Bă, e 1-0 deocamdată. Ne-am omorat. Dacă te pui boule. De ce dă și Ion șut acolo? Întreb și eu așa. De ce dă șut? De ce? Vreau să plâng ei. Erau toți în poartă, cum să dai pe lângă ei? Nu știu, toate să mai creează bugul. Da, dar nu acum.
Fix acum să știu că se creează un bug. Nu, așa am pierdut meciul. Se mai pierd. Se mai pierd. Ah. Și acum 2 meciuri trebuie să câștig ca să fac 1000 de trofee. Bă, voi faceți asta intenționat să mă iau. Nope. Nu vreau să scad în trofee. Hai mă, Ione, hai mă. Nu Brawl Ball. De fapt e Brawl Ball, da. Vreau să schimb și eu caracterul, dar ce să schimb? Fix când a 2 exiță. Normal că e Penny, nu stați în spatele meu și nici eu în spatele... Ce viață mică am. Du-te, du! Ah, 16 minute să filmai. Până nu fac 1000 de trofee, nu închid episodul. Vezi o oră. Ce? Vezi acum că filmează o oră. Păi dacă voi nu mă ajutați să fac și 1000 de trofee și jucați ca niște... Au murit pe car. Ce fac? Ma, tu vă știu. Nu să ajung. Alex? N-am net. Nici eu. What the fuck? Am net și sigur că nu. Alex! Pasă! Nu mai da pasă, Alex! Nu mai da... Pe car. Dă pasă, dă pasă, dă pasă, dă pasă! Ia pas, băi. Hai că dă și o pasă de 10 milioane de euro. Dar nu merge, n-am net. Nici eu. Alex, hai că tu dai net. Ca să ne cari. Hai că... Hai, dă-i gol. Omul ăsta, în loc să ia minge de în turetă. Cine? Alex. Păi luai și mingele. Nu mai era nimeni la ei în bază. În poartă. Bă, nu mai pot. M-a omorat tureta. Bă, dar dați-mă în pui mei. Nici eu. Alex. Da, gol. Da, ne-am luat gol. Se mișcă Gol. Da, iar mi se mișcă așa. Mama, eu nu văd nimica, bă, ce pui mei. Nu. Păi noi trebuie să ne uităm la Alex pe ecran ca să vedem ce se întâmplă. Fuck you, retard. Bun, cam atât a fost și cu acest episod. Noi nu mai avem net, o să pierdem meciul ăsta. Sau, da, am pierdut. Și bun, noi ne vom vedea data viitoare.